Nu știu cum avea, ți-a făcut ceva pe mașină? Nu știu să veni, că e un fel de Dacia verde așa. Și se nimic, dar ce faci acolo? Nu te joci din pas. Mă joc cu puțul. A, dar ai tu mâine să plec, nu? Hai și afară, uite, soare. Hai mă, ieși. Zi-o pe aia, că au ficat. Au ficat.